Hei, salutare tuturor, eu sunt iCioco și după cum v-am zis, o să începem seria noastră de Metin 2 Sony. Am crescut un pic fără să vreau mai mult, la 76 în loc de 70, dar hai să-i dăm drumul. Și ia să vedem, hai, gata, pardon. Așa, și o să ne crească băiatul ăsta. Iar noi o să stăm degeaba și stăm alături de iPico. Dar nu pe Skype, că chestii. Facem și un nivel aici rapid, ia uite 80 și să ne punem arma. Pum, pum, pum. Avem deșertică băjeții. Dese. Am deșertică și temele bonusate de levelul 1. Hai să ne băgăm acum aici. Hai că batem și noi acum. Batem și singuri. Bine, mai trebuie să... Bine, armură nu, că doar... Aici o să-mi pun King-ul 1, ăsta de aici. Mă rog, nu o să mai am nevoie de asta, căcat. O să-mi pun la level 90 o armura de warrior de 200, e un pic bugată, dar e bine că puteți să schimbăm rasa pe metinul acesta. Ceea ce e foarte fain. Adică nu. Gândiți-și voi. Adică... Gândiți-vă și voi un pic să aveți o armură care nu e de rasa voastră și vreți să o puneți și nu puteți, doar vă duceți la un NPC și vă schimbați rasa și după aia înapoi. Rasa care ați fost, că doar nu sunteți rasiști, adică what the fuck. Muriți, mă, și ne-am făcut pe magie neagră, că asta îmi place mie cel mai mult. De ce zice asta? Of! Hai să-i scriem noi lui ăsta. Lui băjețelul ăsta aici. Cred că mai mult. No. Știi ce? Nu că filmez pentru tu. Știi ce? Să deschid eu aici după stol. Da. Să ne punem asta. Să ne luăm asta. Ok. Asta așa. Stai să-i scriem la ăsta. Sau mă rog, el poate să bată, că nu e nicio problemă. Să. Ne punem și ăștia. Mă du-te în moto. Uriți mă șerpi și oși. Așa. Asta îl mai pune pe noi. Așa. Arma avem, ce mai am să-mi pun? Cerce îi las așa. Coi și mi-ar trebui mie. Am aici arme. Ok. Nice. Ai pico. Oh, ai Cioco, pardon. Ia să mă fac eu față singur. Dar nu cred. Sau ba da, fac. Hai să ieșim la băjatul ăsta. Că mergem noi un pic în mapă 1. Ups. Căcat. Ok, deci deja din primul să o dăm level 95. Mapă 1 și nu mergem, ne schimbăm rasă.
Deci ne schimbăm rasa, ne luăm o freză, ne punem armura. Ce? Să faci mes. Nu știu. Hihi, sunt level mai mare ca el, iai. Așa. Ai Pico, ce faci, be? 96. Te-ați văzut? Și-a schimbat rasa. Schimbă rasa. Uitați-vă aici. Și ne facem un warrior. Păm, păm, păm. Ne-am făcut un războinic și acum... BAM! Schimbă rasa. Și înapoi în sura. Poc! Ați văzut ce simplu. Luați. Căcat, căcat. Mie mi-ar mai trebui ceva iteme, dar... Îs bune asta, îs bunicele astea care le-am eu acum. Ia asta-ți voi o leacă, băieți. Ok, man, să zicem ăsta așa, Katakov. Bă! Bă, o să suci pula, Eminem. Get corect. Și ne dăm pe pași. Hai să ne luăm accesorii, cercii ăștia. Și un coif. Care era, mă, de sură? Uită. Nu mai știu care sunt de sură sau nu. Și o să pun o pauză până când voi bonusa item. Ok, și am revenit, dragi prieteni. Am bonusat post, am prins AV13 2010. Că până când o să-mi fac eu de-astea așa bune, să zicem. Oricum o să-i las pe ăștia și o să-i fac eu mai bun așa în timp. Dar deocamdată îi lăsăm pe ăștia. Ok, am făcut plus 9. Cum acolo fost 10 magie, 15 semio. Dacă prindea și o travă era perfect. Dar merge și așa. Că de ce nu? Dă-te, mă, coi. Așa. Și după câte știți, mă rog, încă nu știți, vreau să vă spun că acest canal o să fie bazat pe serii de Metin, chiar și Metin 2.ro, acest Metin numit Sony, o să fie și de FIFA, Minecraft și alte jocuri pe viitor. Ok, și noi ne-am făcut așa, e căcat, zic cât de mâncoițe, 3K. 4K pentru levelul nostru e binișor. Și no, hai să mergem să creștem. Hai să ieșim la Pico să vină în V4. Să dă. Nu stăm noi după tine, mă, Pico. Deja avem 31 KPV. Fucking nice. So let's do this. And yeah. Let's battle, bitches. So let's make a level. Să nu vom face chiar foarte mult. Vom face cam până la 105. Deci nu vor fi așa mari acum la început episoadele. Să se dă!
Susudu, bă, susudu. I, Choco, is the best. You are the suckest. What? Știați-vă și voi cât de bine faceți bani aici. Să vă arăt imediat. So, hai să batem acele așa. Să facem rapid 105. Ieși, mă, de aici, du-te în morți, măti. Ieși, mă, că-ți dau bătaie. Ocupat. Mă piși pe tine. Ok, păi am făcut 105. Să-i dăm și lui ăsta. Să-i de țăgan ce e. Aha. Haide că mă piși pe tine. Și cam asta a fost tot. Nu uitați să vă abonați, să dați like, un share, să vadă și prietenii voștri, pardon, și un coment cu ce jocuri vreți să mai fac. Și până data viitoare am fost ai Choco. Nu uitați să mă visați cu a doua zi, o să vă trezesc cu ciocolată pe masă și vă zic la vedere, pa, pa!